Bună dimineața! Salut, tati! Ce ai pe nas, mami? Ce-am pe nas, tati? Ah, era oculare. Mara? Ingrid? Salut! Salut! Teo? Bri? Briuța? Briuța? Ce cauți? Geaca? Geaca, poftim geaca, Bri? De căciulițe pentru prietenii. Da, da, căciulițe, hai. Dar... Toate sunt de roz, în afară de mama și de tata și de mama. Mara are și ea geaca roz, dar nu ea. Este roz. Tati, astăzi suntem foarte aglomerați, că în fiecare zi, eu nu știu când o să se termine toată agitația asta, suntem foarte agitați mereu. Și grăbiți în același timp. Și facem lucrurile pe ultima sută. Astăzi filmăm clipul Marei, dar pentru asta trebuie să ajungem la cumpărături, să o facem să arate mai bine. Cizme noi, palton, ceva. Cu Ingrid? Pe Ingrid o lăsăm acasă pentru că și ea filmează un clip pentru canalul ei. Ia priviți colindul lor. Venim ca niște bănici din inimile noastre mici. De ce mai dăm să-i colindăm? Că ce suflet vă purtăm? Și ne-am întors, mi-am uitat paltonul acasă, am plecat în geacă și parte din repuzită. Hai! Ia, Mara, pune acolo. Fetelor, în mașină. În centuri. Hai, fuga, fuga. Gata, am ajuns la mall. Centurile jos, fetelor, aveți grijă, nu coborâți decât lângă mașină. Și uite ce mi-a adus mie Moș Crăciun. 13 Pro Max. Mergem. Oh, ce cald e azi. Dăm asta. Luăm repede ce avem de luat. Ceva pentru Mara. Să facem prințesă. Hai. Pentru tine mâine, Teo. E foarte aglomerat. Să știi că te suni de la adult dacă e ceva. La okay. Încălțământ. Bine. Să ne uităm un pic la copii după baltoane. L-am întrebat și noi. Ești baltoane pentru Mara. Căutăm să nu găsim. Căutăm și aici balton. Nu găsim balton la niciun magazin. Dar nu le dăm bătut. Trebuie să găsim. Ba da. Varu. Nu? Uite! Da, Bri! Nu au nici aici. Sigur, vreau să mă iei la niște răcuțe, poate au pentru mine. Nici aici. Dar la oameni mari se pare că nu-i vin lucrurile. Aici sunt o grămadă de lucruri. Hai să vedem, poate avem noroc. Nici aici n-am găsit! Uite ce-a găsit ea, costum de el. Hai să căutăm ce ne trebuie. Căutăm și nu găsim. Decât de adulți. Hai. Nimic nici aici. Ne întoarcem la țara sau mergem un pic la New Yorker? Și acolo poate să aibă XS. Nici aici. Al 10-lea magazin. Poate că aici. Hai că arată. Bine. Merge. Hai să întrebăm dacă au 34. Merge. Hai să întrebăm la casă dacă au 34. Hai că merge. O să te poșesc. E frumos. Dacă te părăi ceva drăguț, da. Hai. Poate ai noroc. Am mai găsit ceva. Nu-i calcun, dar poate... E mai mic. E mai mic ursul. Și nu stă rău. Oh, mă, ce ciudat. Dacă aveau cordoane, cred că stăteam mai bine. Ce să avea cordon? Ce facem? Ce luăm pe amândouă? Gata, rămân să le plătesc pe astea și vedem ce variantă o să găsim. Noi plecăm să căutăm altceva. Hai. Bri, ce aștepți aici? Comanda la Mac? Am făcut comanda la Mac și așteptăm. Am la box, da? Wow, super tare, tati. Gata, tati. Mâncarea noastră pentru astăzi. Uite așa că se potrivesc cu ăla. Da, uite ce trebuie. Ăsta e. Vrei și tu, știm că vrei și tu. De fiecare dată vrei și tu. Hai. Uite ce bine se împunează pe picioare. Da. Perfect. Rămân? Cam greu. Vreau să cealaltă pereche. Și perechea. Cine te duce? E bine? Gata, rămân. Hai. Hai, merge. Și am ajuns. E soare, e bine. E frumos, dar e frig. Îmi pun bulerul. E frig, tati, e frig aici la Moș Crăciun.
Hai repede în casa lui, unde-i calci bine. Haideți! Ați ajuns la moșul. Am ajuns la moșul. La darurile lui. Vine spiridușul. Spiridușul Carina. Bună ziua. Bună ziua. Bună ziua. Cum zici? Mine? Mulțumesc. Cum zici? Briana în mașină doarme. Mi-a oferit un zâmbet frumos. Da? Draga mea, dragă. Da? I s-a rupt dintele exact acum. Da, uite-l la iartă. Deci vine și rezolvă. Vibra oia când sună acolo. Da. Sau nu, Teo cu Brin față și noi cu Mara între noi în spate, ce zici? Filmează acum? Nu, tu nu filmezi. Păi trebuie să-mi dai și să filmez. Îți dau drum, îți dau play. Carmina, repede până vin videograf. Turiștii, hai. Tati, tu trebuie să te bagi acolo. Ok. Și copiii la... Ce ai? Uite, așteptau să se vadă, ușurel, ușurel, să nu dați jos. Eu să vă povestesc despre Sania pe care o vedeți. Da? Stați o clipă. La ciocolată caldă. Ciocolată caldă. Ne încălzim cu o ciocolată caldă și cu un ceiuț. La shopping. E scrisoarele. Vom trage cu scrisoarele un nou cadru pentru clipul video al Marei. Și cadre pentru clip. Briana ne sabotează. Ce faci, pristingi luminile? Acum, trebuie să mă filmezi, o pune jumate și o pune acolo. Sau o pune acolo afară. Ce cum e ești mare la satul lui Moș Crăciun? Ai bifat că ai fost cu minte? Da. Cum e la satul lui Moș Crăciun? Foarte frumos, vă recomand să veniți. Dar faceți programare înainte? Că e foarte aproape. Lângă dragii noștri, dragi părinți, să ascultăm, să fim cu minți. Mara se încălzește. Cum e Mara? Ți-e cald? Ți-e bine așa? Hai, super. Vede, de s-o mai am și ceva alb. Da, de s-o pun la loc. Semi-albă. Dar așa e iarna. Da? Tata, mulțumim satului lui Moș Crăciun pentru găzduirea clipului nostru. Acum mergem acasă, mai avem de tras cadre și acolo. E frig, fetele ne așteaptă în mașină. Mulți copii! Și gata, marile întâlniri cu fanii s-au terminat pentru moment. Pentru că fanii au rămas în urmă, iar noi repede fuguța acasă. Hai Mara, urcă în mașină. Hai, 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 hai. Uite-o. Toată lumea doarme, cred, așa-i? S-au ascuns. Fetele s-au ascuns. Pune acolo și n-ai sub pătură. Cred. Da, acolo. Aha. Mare, nu-i nimeni acolo. Nu-i nimeni acolo. Unde-i Teo? Unde hai, e? Teo, e aici. Teo! Teo! Da. Hai. Ne-am ajuns acasă și-am primit turte pe care le împart acum. Priviți ce frumos a tăiat asta. Singura care s-a tăiat frumos. Dar degustoase, wow! Turte sau scutecele Domnului, mâncare tradițională pentru ajunul Crăciunului. E o prăjitură de post, un desert de post, care este extrem de gustos. Și aici ce avem, un super cozonac, ăsta nu mai e de post. Cozonată! Cu verde! Cu verde? Vrei cu verde? Vrei capătul? Și cu verde. Pe partea verde asta și roz. Roz. Pe partea asta e verde. Cozonac. Da. Cozonac cald cu fos. Am muncit mult, tati, nu? Ce frumoase sărbătorile. La masă. La masă. În pauza
de filmare, stăm la masă. Și avem cartofi prăjiți cu șnițele. Priana, nu! Au uleiat camera, să o șterg. Poftim, Teo. Poftim, Teo. Am început cu desertul pentru că am tras un cadru pentru video cu el. Și bineînțeles că nu am putut să ne abținem, așa că am mâncat. Hai, Teo, lasă telefonul. Poftă bună. Hai, Bri. Poftă bună. Bri și-a rupt iar dintele. Ia uitați. Și sperăm ca mâine doamna doctor să-l repare. Așa, în ajun de Crăciun. Și mulțumim. Tati? Gata, finalizăm. Ia să vedem. Intră? Intră sau nu intră? Intră. Bună! Salut! Gata! Super! Și o privire de ansamblu. Felicitări, tati! Mersi de ajutor! Tot e celebre! Asta am făcut-o în pauza de filmare pentru piesa mare. Pauza de filmare a fost făcută să se încarce bateria camerei. Pentru că nu ne-au venit rezervele încă. De Crăciun îmi doresc ca fiecare dintre voi să se bucure alături de cei dragi. Gata! Piesă? La foc automat! În 24 de ore a fost data de la idee la concept. De fapt, ideea a venit mai demult. Dar de când ne-am apucat de înregistrări până am terminat de făcut și clipul. Fix 24 de ore! Și am terminat. Mai puțin de 24. Nu am început mai... Bine, mai avem editat. Da, asta mai durează. Dar sperăm ca până mâine, în ajun de Crăciun, să fie gata! Și cam atât pentru astăzi. Rămâneți alături de noi. Sunt multe vloguri pe care le mai puteți viziona. Până data viitoare vă spunem la revedere. V-am pupat, pa, pa și sărbători fericite!
Voi să se bucure alături de cei dragi.